In today's world, getting a job is no easy task, but if you fall outside the status quo or have a disability, the job market can be even harsher. This reality has been true for many years, but because of this, little pockets of support have appeared, one being CoFeels Cafe. Located in Cluj-Napoca, Romania, CoFeels makes it its mission to hire people with visible and invisible disabilities. Born out of the idea of helping disabled people find work, CoFeels was started in 2021 by owner Lucian Butnaru, who was inspired by his love for specialty coffee and his own experiences as someone with a visual impairment. Am ajuns să fac antreprenoriat social dintr-o nevoie personală de a-mi găsi loc în societate pentru că m-am născut cu o deficiență de vedere și am transformat o durere într-o misiune. Și așa s-a născut povestea acestui loc. CoFeels, un loc cu cafea de specialitate și o misiune despre incluziune. In Romania, it is still largely unheard of to have these types of social employers which aim to help people. Lucian himself didn't think it was even possible until he visited an association in Baia Mare. La restaurantul asociației ASESOC, asociația aceasta are un restaurant social și am făcut un interviu cu managerul întreprinderii sociale și la întrebarea ce fel de persoane lucrează în întreprinderea voastră socială, el mi-a spus că persoane din diferite medii vulnerabile, persoane tipice și am zis, te rog, dă-mi un exemplu, iar el mi-a zis în cadrul interviului, o fată ne-a adus niște freșuri, niște smoothie-uri și a zis că respectiva fată are deficiențe grave de auz și rolul ei este de ospătar și pentru mine ăla a fost un moment așa foarte impresionant. Over the 4 years since opening, CoFeels has experienced some trials and tribulations in implementing its social business model. Now, Lucian has a team of 5 baristas, 2 of whom work full-time and 3 with disabilities that work part-time. Like any other place, CoFeels needed to find a system that worked for them. În general, când vine vorba de persoanele cu sindrom Down și Asperger, un lucru care e clar pentru ambele categorii e că trebuie să fim mai atenți la procesul de formare, pentru că deprinderea, skill-urilor poate necesita un timp mai lung și știm lucrul ăsta și avem răbdare și încercăm să îi formăm pe fiecare în parte. Persoanele cu Asperger, să zicem așa, e o dizabilitate invizibilă, pentru că dacă te uiți la mine vezi că am o problemă de vedere și dacă ceva îți dau peste o băutură de-a ta, înțelegi că, băi, e de la ochi, nu-o văzut. Dar când vine vorba de o dizabilitate care afectează neuropsihic o persoană, dar e invizibil, tu nu percepi, pentru că vezi un om la fel ca tine și nu știi de ce. Pare că a fost nesimțit cu tine. În momente în care poate pentru unii colegi muzica e prea tare, spre exemplu, și au sensibilități senzoriale și trebuie să observ chestiile astea, să anticipez cumva nevoile pe care le au. Beyond their employees, CoFeels' mission has drawn people and customers in, effectively creating a community that supports the cause. Interacțiunea cu clienții care vin cu un vibe fain și cumva îmi transmit și mie prin energia lor, dinamism și poftă de viață. Și vin aici și pentru că susțin o cauză, dar și pentru că le place cafeaua și mă simt parte din comunitatea CoFeels deja, simt că aparțin și ăsta e un lucru absolut minunat și mă face să vin cu drag la muncă, mă face să vin cu drag să servesc, să îi ajut pe colegi, să-mi fac toate task-urile de zi cu zi. Da, I feel that I belong. Despite the success of CoFeels, there is much progress to be made. With an estimate of over 900,000 disabled people living in Romania, not all of them can work at CoFeels. În Cluj-Napoca mai există locuri în care lucrează persoane cu dizabilități, dar din păcate nu cunosc un loc care să facă asta day by day și să
aibă focusul principal către a angaja persoane cu dizabilități. În general, ONG-urile mai fac activitatea asta economică de a implica persoanele cu dizabilități în realizarea de produse pe care să le comercializeze la diferite târguri, dar târgurile sunt ocazionale și nu reprezintă o activitate recurentă care să producă suficiente venituri pentru a susține un ONG. According to national statistics, the employment rate in Romania for people with disabilities is staggeringly low in comparison with that of people without disabilities. Employers, especially corporate employers, tend to be more exclusive with their hiring practices, despite the Romanian law requiring companies with over 50 employees to have 4% of its staff be comprised of people with disabilities. However, if they fail to do so for any reason, they can instead pay a fee. E challenging pentru că în momentul în care te întâlnești cu echipa de HR și văd că de fapt tu îi pui mai mult la treabă decât cu o persoană tipică sau cu o persoană normală, cu ghilimele de rigoare, devin rezistenți. Și de multe ori am simțit că mi s-au pus piedici în angajare, deși aveam toate skill-urile, aveam experiența, eram destul de pregătit pentru joburile pentru care aplicam și iată că totuși faptul că eram persoană non-binară care avea anumite nevoi speciale a prezentat un impediment în a avea un job. Much of Romania's governmental support for people with disabilities occurs during their years at school. Throughout the country, specialized schools exist for people with disabilities of all kinds, with many of these schools teaching their students skills for future employment. Claudia Goga is a teacher at the High School for Blind Children, and most of her students have multiple disabilities. Despite her efforts as a teacher, none of her multiply impaired students have gone on to proper employment. E o problemă foarte mare. Pentru că statul investește în copiii aceștia până an bun, până la 18 ani, dar sunt unii și care termină școala la 20, la 21, la 22 de ani, cam maxim. Se investește atâta în ei, lucrăm cu ei, îi învățăm cam tot ce pot ei să facă și după aceea nu mai au oportunitatea să lucreze ceea ce ar putea să facă. Deci sunt copii care ar putea să facă munci de rutină. Avem o singură școală profesională pentru copii cu deficiențe în Cluj. Pregătește cam în 3 sau 4 domenii. Asta nu știu să zic câți dintre ei sunt angajați. Știu că noi am avut la un moment dat, școala noastră a avut proiect comun cu unele magazine și mergeau copiii o dată de 2 ori pe săptămână să ajute, le-a pus pe rafturi. Asta făceau de obicei. Dar nu s-a continuat cu angajament de muncă. Deci cei cu deficiențe de vedere sau nevăzători cu intelect normal, da, își găsesc servicii. Cei cu deficiențe multiple, cum sunt copiii cu care lucrez eu, nu au șanse. Despite the struggles faced by the community, initiatives like CoFeels are a step in the right direction towards societal change. By raising awareness and pressuring companies and public institutions, people with disabilities can have a fair shot at not just employment, but what can be a more secure, independent life. Cu acest produs putem să ajungem și la oameni de HR și cred că în momentul în care vom ajunge la tot mai mulți oameni din puncte cheie decizionale din companii vor fi mult mai deschiși să zică da la interviuri în care se prezintă și persoane cu dizabilități. Ceea ce ar trebui să înțeleagă oamenii în România, faptul că dizabilitatea nu este vina nimănui. Se poate întâmpla oricui să ajungă la un moment dat într-o situație dificilă și trebuie să ne gândim că au nevoie de ajutorul nostru, dar nu permanent și nu din milă. Au nevoie de ajutorul nostru pentru a demonstra ceea ce pot și ei să facă, pentru că pot să facă multe lucruri.